Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Spitalul era tăcut, de parcă lumea s-ar fi hotărât să se oprească o clipă pentru a asculta ceea ce inimile nu puteau striga. Halil Ibrahim a străbătut coridoarele cu o foaie de hârtie mototolită în mâini, cu ochii înroșiți de insomnie și de suferință. Acea scrisoare nu era un simplu mesaj. Era o bucată din sufletul lui, o mărturisire a tot ceea ce nu spusese niciodată cu voce tare. În timp ce Slatircoglu se afla la terapie intensivă, el a găsit în scris o modalitate de a fi aproape de ea atunci când distanța medicală l-a împiedicat să facă acest lucru. Fiecare propoziție scrisă purta forța unei iubiri pe care nici cea mai crudă incertitudine nu o putea rupe. A scris primele rânduri cu mâinile tremurânde, fără să știe dacă ea le va citi vreodată. Nu știa dacă va avea șansa să-i spună față în față tot ce simțea, așa că se întoarse spre hârtie de parcă ar fi fost ultima oară. El i-a spus ce simțea când o privea îmbolnăvindu-se, despre teama care îl cuprinse când nu putea face nimic pentru a-i alina durerea. Prima povestit și despre prima dată când s-a uitat în ochii ei, cum a simțit în acel moment că lumea are sens. Acele cuvinte nu erau doar o declarație de dragoste, ci și un strigăt tăcut de speranță. În scrisoare, Halil Ibrahim și-a permis să fie vulnerabil ca niciodată. A mărturisit greșelile din trecut, nici argumente care acum, sub greutatea posibilei pierderi, păreau neînsemnate. Prima a cerut iertare pentru tăcerile în care s-a ascuns, pentru vremurile în care nu a știut să o însoțească așa cum merita. Și-a amintit de momente cotidiene pe care acum le prețuia mai mult ca niciodată, cafeaua pe care o împărtășeau dimineața, râsul spontan, privirile înțelegătoare. Fiecare cuvânt era impregnat de durere, dar și de iubire imensă, genul de iubire care se dezvăluie pe deplin doar atunci când viața amenință să-ți o ia. În timp ce scria, și-a permis să-și imagineze un viitor, de parcă punându-l pe hârtie ar putea să-l invoce. Prima a povestit despre visele pe care le mai aveau de îndeplinit, despre călătoriile pe care le aveau în așteptare, despre casa pe care o vor decora într-o zi împreună. El i-a promis, dacă se va întoarce, că va construi fiecare dintre acele vise cu un devotament reînnoit. Prima a scris chiar și un cântec, printre rânduri, o melodie pe care doar ei doi ar înțelege-o, pe baza râsului ei, a puterii ei, a poveștii pe care o construiseră cu atâta efort. Acea scrisoare a devenit un univers paralel în care frica nu avea loc, ci doar dragostea. Halil Ibrahim nu a vrut ca nimeni altcineva să citească acel mesaj. Îl împături cu grijă, punându-l într-un plic cu numele Sila scris de mână, de parcă asta ar fi suficient pentru a o proteja. De fiecare dată când stătea lângă ea în secția de terapie intensivă, scotea scrisoarea și o citea în tăcere, ca pe un ritual. Nu știa dacă ea îl putea auzi, dar vorbea din inimă, sperând că, undeva în fundul minții, acele cuvinte îi vor da puterea să se întoarcă. Acea scrisoare a devenit refugiul lui, promisiunea lui, credința lui. Medicii au spus că fiecare sunet, fiecare voce familiară, ar putea face diferența. Halil Ibrahim, atunci, citea scrisoarea în fiecare dimineață, cu o voce blândă, cu lacrimi în ochi, dar fără să-și lase vocea să se rupă. I-am spus că te aștept, nu pleca, totul va fi bine, ca o mantră plină de dragoste. Era ca și cum scrisoarea s-ar fi transformat într-o frânghie invizibilă care o ținea legată de viață. Cu fiecare cuvânt, el țesea o pânză de tandrețe în jurul ei, rugându-se ca soarta să nu ia ceea ce era mai prețios pentru el. Într-o zi, când Halil i-a șoptit din nou rândurile din scrisoarea aceea, mâna Slatircoglu s-a mișcat ușor. A fost un gest ușor, abia perceptibil, dar a fost suficient pentru a aprinde o scânteie de speranță. Halil Ibrahim și-a ținut respirația, lacrimile îi curgeau pe gât fără să întrebe și, pentru prima dată după zile, a zâmbit.
A simțit că scrisoarea și-a îndeplinit misiunea, că dragostea lui scrisă a atins un colț din sufletul lui Slatircoglu. Acea foaie de hârtie, un martor tăcut al devotamentului ei, era acum un simbol al luptei ei și al credinței ei neclintite. Când Slatircoglu s-a trezit în sfârșit câteva zile mai târziu, Halil Ibrahim era alături de ea, ținând scrisoarea ca pe un talisman. Ea, încă slăbită, l-a privit dulce și l-a întrebat de ce plânge. Nu i-a răspuns cu cuvinte, doar i-a întins scrisoarea, tremurând. Slatircoglu a citit-o încet, cu ochii plini de emoție, scoțând câteva râsete între lacrimi. Fiecare cuvânt o învăluia, o făcea să se simtă vie, iubită, însoțită în durerea ei. Acea scrisoare a ajutat-o să-și amintească de ce a trebuit să se întoarcă. După revenirea lor, Halil Ibrahim și Slatircoglu au decis să păstreze scrisoarea ca o comoară, un simbol al poveștii lor și al celei de-a doua șansă pe care le-o dăduse viața. Au înrămat-o și au atârnat-o într-un colț special al casei lor, nu pentru a se arăta, ci pentru a nu uita niciodată. Era modul ei de a onora acel moment în care dragostea a învins frica, când cuvintele scrise țineau împreună ceea ce părea să se rupă. Ori de câte ori unul dintre ei se simțea abătut, se apropia de cadru și îl citea în tăcere. Era ancora lui, promisiunea lui eternă. Nimeni altcineva nu a mai citit toată scrisoarea, doar ei doi. Unii prieteni știau de existența ei, dar nu au cerut niciodată să o vadă, a fost un pact tacit de respect. Halil Ibrahim, în interviurile ulterioare, a menționat doar că scrierea lui a fost cel mai curajos și mai sincer act din viața lui. El a spus că uneori nu găsești cuvintele atunci când ai cea mai mare nevoie de ele, dar notarea lor le-a făcut reale. Acea scrisoare a devenit o mărturie intimă a ceea ce înseamnă să iubești necondiționat. Într-o lume zgomotoasă, alesese tăcerea unei foi de hârtie pentru a spune ce era cel mai important. Cu timpul, povestea scrisorii a devenit parte din legenda lui personală, din acea legătură care părea invulnerabilă. Slatircoglu, într-unul dintre momentele ei de reflecție, a spus că a simțit că s-a întors pentru el, pentru vocea lui, pentru acea scrisoare care i-a vorbit dintr-un loc mai profund decât rațiunea. Halil Ibrahim a răspuns că nu există nimic mai puternic decât o iubire care luptă fără garanții. Și împreună au înțeles că un miracol nu este întotdeauna necesar. Uneori, este nevoie doar de o scrisoare sinceră, de o voce iubită și de dorința neclintită de a continua să scriem istoria împreună. Astfel, acea scrisoare scrisă în întunericul incertitudinii a devenit lumina care i-a călăuzit înapoi unul către celălalt. Era mai mult decât o bucată de hârtie cu cuvinte, era o declarație de război împotriva fricii, o pledoarie transformată în artă, un act de credință. Halil Ibrahim nu a mai scris niciodată o altă scrisoare ca aceea, pentru că știa că nimeni nu putea depăși ceea ce însemnase. Era secretul ei, povestea ei, felul ei de a spune te iubesc când puterea ei s-a zdruncinat. Și chiar dacă nimeni altcineva nu o va citi, întreaga lume poate simți adevărul pe care îl conține. Că dragostea adevărată găsește întotdeauna o modalitate de a vorbi, chiar și în tăcere. Pascali